Parkour! Michael, parkour! Parkour! Realul vrea, nu știu dacă vrea el. Nu știu ce se întâmplă, că am dat-o Bă, dar ce băitul ăla Simona are. A văzut-o o jec, cum o cheamă? O Stapenco. Stapenco. Bă, ce băitul o da și aia. Stai. Nu mă uit dacă am mulțumit când a lipit așa ta. Zăta, cu bandă, zicea că te ține. Te mai ține. Când ploaie tare. Dar ai teta aia le-am pus atunci? Nu, e din aia, asta e alta. Nu mai am de aia cum am avut la sac. S-o gizlipit vara la căldură. Uite de Transfigăreșan și Transalpina. România are o șosea splendidă pe care puțin o știu. Click, mergem pe ea. Păi Transfigăreșan. Nu. Care? Să uiți de astea două. Ia să uiți din... Primul tronson din proiectul infrastructură, drumul la Fusenilor, a fost deschis circulație. 3 luni mai repede decât termenul anunțat. Ați dai seama. Sigur nu a lucrat Aradul. Potrivit promotor finalizat. Ba e. Sigur nu a făcut un ca la hățuri. Dacă era Cionca, Era cu 3 ani după. era cu 10 benzi. Lucrările pe celelalte tronsoane de Cu bilet. Andevale, nu a fost. Pe Bihori, mă! Auzi, moțule, pe Deci Bihori, Gabi, da, clar! n-am avut ei niciun meci. V-am Ce ai mai așa? Da, a fost bilet, hai, 30 lei și... Pe orice zonă în care intri, Dani, și scrie HD, Și până mai e și grafic, că n-am început niciun meci. Aia e bun. unde doar la Bihor, îți 10.000 de ori mai bine de multe ca lumea. Însă la... Doar nu prea. dar- Însă o pulă, că aveai cele mai bune drumuri din țară. Exact. La momentul Băi, ales Ghezna Laz. Ce aia e? Am văzut că merg oamenii cu 200 pe ore așiria. Da, A venit Laura Geller și... 240 pe Bucheani, Almaș, ce mai vrei? Cine mă să știu? O și fost inundat de 2-3 ori și ea că n-are nimic. Ce mai vrei? Bă, sau puteai? Care mă? Puțin nu dai. Ăsta ce revechiș, de revechiș. Mare de studiu. Păi și de 2 ori deja, de 3 ori. La drumul nou. Zdâș! Dă-i cu zdreșul! Ce ai de curcubută? Prieten, adică dat o palmă peste cap pe zboacă el. Da? Hai să vezi ce o să meargă Daniel la vară pe nază. Hai, Te cum să se rupă. Polul ăsta. Ce stai și tu ca barteză? Ăsta e lui. Da, mă. Nu. Miercuri. Dar vreau am fost cu ITP-ul după masă. De asta, am terminat până la 7 aproape. Hai, dă-i cu... A fost cardio, nu? Eu lui m-am dat sufletul atunci, la piept, hai de pui mei, că eram cu bara pe piept, mai puteam să o ridic. E culturista, nu știu ce. Crossfit. Ce luat din Intratec? Da? Și că nu-ți cumpăra o geantă cu 300 de euro, mai bine cumpără una cu 10 să ai 290 în ea. Nu știu, e taunul ăsta. Haide cu unul. Hai de curul ăsta, Daniele. Babuc Alina. Până și unii am rămas cu biletul și m-am jucat tare. Anțu a revenit? Am fost în oraș dimineață. Deja. Mai puternic ca niciodată. Auzi, mă. Da, e cu mașina lui tatu. Mașina lui Cristi. Da? Tot al lui Cristi? Da. No! Dar lui Ingrid? Au Hans? E dusă la mecanic sau? Da, și da, să merge de la mine în Bușca. Mai tra...
Atunci să dai la Nu știu școală. cum că Adam. Pușcam acolo. Care și avea Lasă, ia. cu X-Blue. Mai o să mai fac, dacă mi-a dat o mașină. Și rot scrie pe el, nu Daniel. Burberry. Și dacă mai dea o mașină pe el. Trebuie să uiți ce mecanul stă după ce... Păcat, o scăpăm să o dea. Păi,